8-a ediție. Este prima dată când organizăm târgul la Continental Forum. Este o nouă locație, deoarece de anul trecut Continental Forum este partenerul nostru, este un partener de încredere pentru organizarea anunții la cele mai înalte standarde de excelență. Târgul se desfășoară ca și la celelalte ediții sub deviza "Vino să spun pe rochia de vis". Invităm și anul acesta pe tinerile mirese, pe viitoarele cupluri, să-și găsească aici toate serviciile necesare organizării nunților de vis, și anume rochițe de mireasă, accesorii pentru mireasă, costume de mire, bijuterii, cursuri de dans, decoruri, servicii foto-video, încălțăminte, băutura care este necesară în meniul de nuntă pe care vor să-și pregătească viitorii miri pentru nunta lor. De asemenea, vor avea loc pe toată perioada târgului, vor fi diferite surprize și anume dansuri. În fiecare zi chiar vă invităm în jurul prânzului, ore de 14 dansuri. Va fi invitat un artist din acesta, cum se numește, Bianca? Artiști, tot felul de artiști, artiști scamatori, ceva de genul, care va face tot felul de bușlucuri, un cabaret. Pe toată perioada târgului vor fi foarte multe oferte promoționale și foarte multe discounturi pentru contractele încheiate pe perioada târgului și în perioada imediat următoare. Asta înseamnă că din partea firmei noastre avem ca și ofertă nunta la Palat, asta însemnând pentru cei care își organizează nunțile la Palatul Brucantal din Amprig. Prețul meniului va începe de la 150 de ron, iar pentru nunțile al căror număr de persoane depășește 200 de persoane, mirii vor primi gratis cortul din partea noastră și decorurile cortului. De asemenea, venim cu oferte pentru nunțile în aer liber, în cort vor fi discounturi foarte bune pentru nunțile organizate în aer liber, în corturi special amenajate și de asemenea și pentru nunțile în restaurante vor fi oferte la fel de avantajoase. Ce privește aranjamentele florale, se merge pe linia nuanțelor de lila, violet și de asemenea se revine la nuanțe. Roz, lila, somon, verdele crud. În privința rochițelor se poartă, ca și în fiecare an, albul, dar la fel de mult se poartă și bejul, accesorizat cu tot felul de cristale, iar în costumele de bărbătești rămâne clasicul negru, după care vin celelalte firme și vă pot spune mai mult de perioada târgului despre tendințele care sunt ceea ce privește costumul bărbătesc. Câți au fost? Câți vizitatori? Noi mergem pe o medie de 1500-2000 de vizitatori. Anul trecut a fost foarte bună vizita la târgul, au venit foarte mulți participanți. Anul acesta sperăm, deoarece avem și sprijinul Continentalului, să avem mai mulți vizitatori. Campania este mult mai bună. În privința la partenerii și la Continental Forum, ce vreau să vă spun, ce au ei deosebit pentru miri și ce promovează totul miresei, pregătit în laboratorul propriu TKF, de o echipă de profesioniști. Iar împreună cu ei vrem să asigurăm organizarea ireproșabilă. Între ce oră e deschis? Trebuie să deschide la ora 10 și se închide la ora 20, de vineri până duminică. Deschiderea oficială va fi la orele 12, mâine, iar vă așteptăm atunci, pentru că știu că va fi și ceva surprize, dansatori. Mai întrebați-mă ce mai... Oferiți consultanță cuplurilor? Da, bineînțeles, asta este. Dacă vine un cuplu și dorește tot pachet, vreau să-mi organizați nunta asta. De acolo se pornește la consultanță, da, bineînțeles. Altfel nu poți să pornești să realizezi o idee de eveniment atât timp cât nu oferi consultanță.